vrem să vă prezentăm un set ginecologic pe bază naturală. De ce astăzi abordăm anume de problema aceasta? Deoarece tot mai des întâlnim că avem problemuțe diverse, mai ales acum primăvara. De ce? Pentru că din cauza apei necalitative, din cauza lingeriei necalitative sau, de exemplu, de modul de sănătos de viață, apar careva problemuțe. Problemuțe care doamnele, de exemplu, sunt foarte se incomodează ca să plece la ginecolog. De ce? Pentru că este o procedură cam nu plăcută pentru noi. Da? Și acum compania Greenwald ne vine în ajutor ca noi să facem o terapie în modul casnic, fără careva riscuri de sănătate. Și cine ne vine în ajutor? Ne vine în ajutor gelobactericid, care este foarte comod ca să-l folosim pe teritoriul casnic, așa să zicem, da, comod. Vine în formă seringă, da, care se introduce foarte ușor și comod în vagin. Da? Cum merge procedura aceasta? Desigur, individual cu fiecare persoană noi discutăm din ce cauză, pentru că avem mai multe problemuțe de sănătate și desigur pentru fiecare problemuță noi avem receta în parte cu fiecare client. Așa, mergem mai departe. Ce avem încă la bază? Avem la bază tamponașe terapeutice care acum tot mai des sunt vorbite, discutate, căutate. De ce anume recomand produsul companiei Greenwald? Deoarece este 100% produs original direct de la producător și 100% sunt produse din plante care nu pot să dea reacție adversă în momentul când noi folosim corect. Da? Așa, mai departe. Cine vine în ajutor? Vine un ceai extraordinar care ne ajută pentru zona intimă și pentru intestinul nostru. Da? Este un ceai foarte, foarte benefic organismul, are foarte multe funcții, mult îmi plac produsele acestea să le folosesc, apropo, deoarece au multifuncționale funcții, pentru un caz, dar rezolvă mai mult. De ce? Pentru că acum, cum este cunoscut forma aceasta în trend, da? Nouă formă, nanotehnologie, ceea ce conține produsele noastre, ceea ce și noi ne mândrim. Așa, produsul vine în formă concentrată, 100% original, ceea ce este recomandat ca să-l folosim într-o formă mai delicată, dar asta rămâne în secret. De ce? Deoarece aveți nevoie pentru fiecare caz în parte o consultație, ceea ce vă rămâne ca să puneți un plus sau un da în comentarii și automat dumneavoastră primiți o consultație gratuită direct de la specialist. Eu vă doresc sănătate și să știți că sănătatea dumneavoastră contează. Cel mai scump lucru este în viața noastră sănătate. Pe curând!